Mauro anzi momentalno mișea mașina și regea corna de ce se va cobasița face. Și tot cele mici cusiciure ce zburi de mânca se obregea și de ce se cobasița face. Deci ăsta porc ce a avut cu de 170 kg, 2 ore a fost treba de obreji 2 de ieri. Znači, 2 omi de obreji și noi 3 am regit și paricheait de cobasiță. Nușcând nu s-a cu mașina corna regit, nego s-a na ruke cu cuțitul s-a regit ceasta, așa. Tot cu cuțitul s-a regit. Evo, tot s-a așa cu cuțitul regit, așa. Ceasta anci e slanina de stopi și vire mast, domatea mast. De când el a obrăjit mai bună carne de la osul de hârbă, de la perșute și cioaci, cu cea carne se lucra cobasițe. Znači, acum čisto spesai carna, neka se știe cât îmi pure soare într-o cobasiță. Soara e jako bitna în cobasița că e o gardie de tot și se nu vine să arată se poate cobasița pokvari și nu africa și tine. În cobasiță se încă pure popăr, apa de oan și vir. Apa de oan și vir se pure neka cobasițele mai lăhcă coațul și mai zacine și neka se mai lăhcă mișa și neka se mai lăhcă nadejese. Ceasta e apă și oală într-o oală. Ceasta se pune într-o cobasiță. Mai minte se pure soare. Atunci se pure popăr. Pode soare pure. Pode se pure. Pode soare pure mos. Pure se, atunci se zalea cu vir și cu oalne ca soara da, cu apă de oală. Da. Isto pode. Toți acum cladea prva vota pode. Evo pode, ceasta. Popor se pure așa de ochi, în prahului. Acum prva vota pus-o într-o cobasițe vir, soara pode de oapa și popor. Și acum zice asta zmișa. Vidite, acum când încă văd nu s-a dosta ohladit, atunci va tot acasă în sire, popărul și soara ce mai važno. Najmanje 2 ore ostoji, neka ca și carnea coața în sire, ceasul și le-am pus înăuntru. Atunci, după ce se poate nadeji, mai nešto se nadejea, se încă ota promișea și saco toliko se više nadeža, se više carne se isto promišlja. Moja hos carne uda. Acum cum își morchi și vedeți, e tot mai uscat acum la în sire. Mațele ce-am cumpărat, acum le va zreji na 1,20 m de 4 colaci face și atunci vor nadeja. Atunci se pune mața la craj, aș se țire neka nu scoapă afară. Deci este o altă vrti Și pune pe malo. și eu îi pomalo da afară. Și asta e mai važno neka nu pukne, cât va veri, tot se va na kraju pojedi.